Pentru ca Moș Nicolae să aibă de unde alege, cele mai multe magazine din oraș și-au umplut rafturile cu jucării, care mai de care mai ingenioase și mai zgomotoase, haine de tot felul și cu nelipsitele dulciuri. Vânzările din această perioadă nu merg însă atât de bine pe cât se așteptau comercianții. Deși oferta este așadar bogată, iar prețurile au fost reduse în ultima vreme, clienții care calcă totuși pragul acestor magazine cumpără de regulă câte un singur produs și acela foarte ieftin. Cu ce se aprovizionează moșul anul acesta și se mai aprovizionează ca în alți ani? Nu, ca în alți ani nu, cel puțin față de anul trecut e diferență mare, pentru că nu mai sunt bani, copiii sunt pretențioși, mai ales cei care deja au depășit 3 ani își doresc multe, dar cel mai mult jucăriile. Jucăriile sunt numărul 1. Toți părinții pentru jucării. Hăinuțe mai puțin? Hăinuțe mai puțin. Moșul fiind mai sărăcăcios anul acesta, mai puțin decât în anii trecuți. Chiar și așa, ce se caută? Păpușele pentru fetițe, mașinuțe pentru băieței, jocuri. Dacă în alți ani giurgiuvenii mai cumpărau câte o bicicletă pentru copii sau diferite jocuri mai scumpe, anul acesta cei mai mulți părinți și bunici s-au orientat către păpușile și plușurile, care nu costă mai mult de 30 de lei. Nici hăinuțele, fularele, mănușile și nici papucii de casă nu mai sunt la mare căutare ca altădată. Vine moșul anul acesta? Da, vine. După ce vă uitați? După păpușele pentru nepoțica mea. E mai sărăcăcios față de anul trecut? Sau? Nici prea bine așa. A venit moșul deja? Da. Ce ai acolo? Ce ai luat? Un tractoraș, o pereche de pijamale Și nu-l aștepți pe moșul? Ți-ai cumpărat singur? Păi, pentru fratele meu. Ai, faci tu cadou? Nu-l mai așteptați pe moșul. Dar pentru tine ce-ți dorești? Ce vrea moșul să-mi facă? Păi, așa, jucării, haine. Ai făcut ghetuțele? Da, Și ce aștepți să vină moșul? dulciuri, mai mult. Vine. Trebuie să vină, nu? După ce voi. După jucării, după hăinuțe, ne uităm doar să vedem până le cumpărăm. Ce ați cumpărat? O pereche de șosetuțe, de fapt 2. Am fost cu minți anul acesta? Nu prea. Cam de cât dispuneți? Ce buget? Nu prea mult, dar acolo ceva trebuie să fie. Cu ce vine? L-ai rugat tu să-ți aducă ce? Păpușic. Păpuță. I-ai scris moșului? Să-ți Da. aducă păpușică? Și îl aștepți? Da. De seară? Da. I-ai zis o mame să-ți facă ghetuțele sau le faci tu singur? Mami. Mami le face, nu? Da. Dar ai fost cu mințică. Da. Pentru cine? Pentru soție. Am crezut că pentru nepoțel. Nu, soție. Spuneți de buget sau e mai sărăcăcios? Mai treptat. După ce vă uitați? Nepoți, pentru jucării, Cam cât e dispus moșul să cheltuiască? cam vreo 50 de lei. Mai mult nu, că bugetul e mic. E mai sărăcăcios moșul față de anul trecut? Este și o să fie în continuare.